Salutare toată lumea, numele meu este Elviu45DT și astăzi vom vorbi despre Ultra Instinctul. După cum știm toată lumea, Ultra Instinctul este o tehnică creată de zei, una dintre cele 5 puteri. Cum știm toată lumea, mare parte din toți zeii aproape nu au reușit să stăpânească această tehnică, doar câțiva au reușit. Și chiar cum putem ghici, chiar și eroul nostru numit Goku a reușit să stăpânească această tehnică, Ultra Instinctul și Master Ultra Instinctul. Putem vedea în turneu. În turneu Goku a folosit, l-a surpresat foarte mult, l-a solicitat la maxim pe Ultra Instinctul, chiar a fost un nivel foarte mare de putere. Dar după cum știm toată lumea, Goku a pierdut controlul la putere și practic acesta a fost un dezavantaj pentru el. Dar cum putem vedea în manga, Goku este antrenat de Merus pentru a stăpâni Ultra Instinctul. În Moro Saga, vedem cum Moro se luptă cu Ultra Instinctul și Moro reușește să învingă pe Ultra Omega. Dar Moro nu e așa de puternic, pentru că în cele din urmă Goku a devenit Master Ultra Instinctul și Goku a reușit să învingă fără probleme pe Moro cu Master Ultra Instinctul.